Deschide ședința numărul 102 din 25-a 8-a. Nu, la dispoziția pentru convocarea ședinței extraordinare. Aia trebuie să citească prima oară, doar deschide ședința, Cătălin. Deschide ședința din 29-a, o prezență de... Din 13. Din 13 consilieri. Avem trei învoiri. Ani Felix, Marci Cagăman, Pârvu Giurgeanu. Dăm cuvântul domnului primar pentru deschiderea ședinței. Pentru deschiderea, pentru a prezenta dispoziția numărul 102 din 25-2023. Doamnelor și domnilor consilieri, dați-mi voie să vă prezint dispoziția numărul 122 din 25-8-2023 pentru convocarea ședinței extraordinare a Consiliului Local al Comunității Județul Bacău, în data de 29-2023, până la 16, având următorul proiect abordat în zi 1.1, proiect de hotărâre pentru aprobarea traversării teritoriului UAT Comuna Vâsănești pe domeniul public aparținător Comunei Vâsănești Bacău, situată în zona DN11, între kilometrul 138 și 423 și kilometrul 139-797 de către conducta de gaze naturale care va alimenta Comuna Ierlegiu, Județul Bacău. Punctul numărul 2, articolul 2, prevederile prezente în dispoziții vor fi astfel îndeplinite de către Secretarul General al Comunei și vor fi astfel cunoscute publică prin afișare. Mulțumesc! Supunem la vot formulă de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abținere. Proiect de vot. Dăm cuvântul domnului primar pentru a citi proiectul de hotărâre. Proiect de hotărâre pentru aprobarea traversării teritoriului UAT Comuna Vâsănești-Județul Bacău pe domeniul public aparținător Comunei Vâsănești-Județul Bacău, situată în zona DN11, între kilometrul 138 și 423 și kilometrul 139-797 de către conducta de gaze naturale care va alimenta Comuna Ierlegiu, Județul Bacău. Consiliul Local al Comunei Vâsănești hotărăște. Articolul 1. Se aprobă traversarea teritoriului Comunei Vâsănești-Județul Bacău pe domeniul public aparținător Comunei Vâsănești, aflat în zona DN11, între kilometrul 138 și 423 și kilometrul 139-797 de către conducta de gaze naturale ce va alimenta Comuna Ierlegiu, Județul Bacău. Articolul 2. Se aprobă debitul necesar de gaze naturale a gospodăriei apă răsătoare Comunei Vâsănești-Județul Bacău, aflate pe traseul conductei ce va alimenta Comuna Ierlegiu, Județul Bacău. În acest sens, se va dimensiona corespunzător conducta ce traversează teritoriul Comunei Vâsănești-Județul Bacău și se va rezerva debitul aferent gospodăriilor aferente UAT Comuna Vâsănești aflate pe traseul conductei. Articolul 3. Se aprobă punerea la dispoziție cu titlu gratuit a terenului proprietate publică locală ocupate de obiectivele sistemului de distribuție a gazelor naturale, precum și pentru realizarea lucrărilor de execuție, operare, întreținere, reparații, în conformitate cu prevederile dispozițiilor articolul 138, alineatul 2, litera D, din legea numărul 123 pe 2012, a energiei electrice și a gazelor naturale cu modificările și completări ulterioare pe toată durata operării sistemului de distribuție. Articolul 4. Se aprobă conform dispozițiilor articolul 109 din legea numărul 123 pe 2012 a energiei electrice și a gazelor naturale cu modificări și completări ulterioare dreptul de uz și de dreptul de servitudine al viitorului operator al rețelei de distribuție asupra terenului și altor bunuri proprietate publică pe toată durata operării sistemului astfel. Dreptul de uz pentru executarea lucrărilor necesare în vederea realizării și reabilitării sau modernizării obiectivelor sistemelor. B. Dreptul de uz pentru asigurarea funcționării normale a capacității prin efectuarea reparațiilor și a întreținerilor necesare. Dreptul de servitude legală de trecere subterană, de suprafață sau aeriană pentru instalarea de rețele, de conducte, de linii sau de alte echipamente aferente obiectivelor sistemelor și pentru accesul la locul de amplasare a acestora. Dreptul de a obține restrângerea sau încetarea unor activități care ar putea pune în pericol persoane și bunuri. Dreptul de acces la utilitățile publice. Articolul 5. Se menționează faptul că terenul necesar realizării acestei investiții și care se vor pune la dispoziție operatorului sistemului de distribuție cu titlu gratuit aparțin
de drept domeniul public al Comunei Bistrânețul Bacău și nu fac, obiectul vreunui litigiu. Articolul 6. Finanțarea lucrării urmează să fie suportată prin Programul Național de Investiții Angel Saline din bugetul de stat și din bugetul local al Comunei Bistrânețul Bacău și din alte surse legal constituite, credite, fonduri guvernamentale și neguvernamentale. Articolul 7. Cu aducerea de plină a prezentei hotărâri se împuternicește primarul Comunei Bistrânețul Bacău. Articolul 8. Secretarul General al Comunei Bistrânețul Bacău va comunica prezenta hotărârii primarul Comunei Bistrânești, instituție, prefectul Județul Bacău și autorităților și persoane interesate. Articolul 9. Prezenta hotărârii va fi publicată prin afișare conform legii în termenul legal prin grijă secretarul general al Comunei Bistrânești. Mulțumesc! Discuții? Sunt ceva discuții? Și punem la vot. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă nu se vine, nu? Deci, la Georgia. Domnul viceprimar, aveți ceva de spus? Nu, au spus, dar ați mai întrebat și suficient. Mulțumesc frumos. Mulțumim și noi. Declarăm ședința închisă. Terminat. Ei, bine.